Da, acolo. La ce etaj? La 2. Eventual în bucătărie, el știe deschide geamul. Dar nu tot în direcția aia trebuie să dai. Nu știu. Tot spre perete. Mai dă o dată, încearcă, tu te rog. Aici nu o să avem pieri, de aici o să o scumpisă. Și dă o dată și deodată, o dată, o dată, o dată, știi? Dacă nu-i scrie, dacă nu-i așa contează. Că mai încearcă de aici, mami. Aici sus, aici sus. Te rog, tati. Dar nu atât direcția Andrei. Spre geam. Nu s-a autoblocheat în urmă. Nu ai mai încearcă, te rog, dar spre geam, mami. Aveți geam aici, pe partea în joace? Bucătăria aici. Și are bucătăria aici, dar nu deschide asta de sus. Frumos, e frumos și multe să-i trebuie și mamă. Mai încearcă aici sus o dată. Și să se urce, dai, să-l vadă, și să se deschidă, știe că-i scopat. Dar nu mai e la geam să deschidă, dar numai când îi sus cineva. Nu mai spune să nu. Unde vă urcați la bucătărie? Aici, la voi, la bucătărie, da. Dar nu să știi să-i spuneți la copil să vină la bucătărie. Nu se sperie, pare cineva la geam. Să vină la bucătărie, la geam. Da, el un cuietuș, așa. El. El. O ieșit doamna până afară, că la noi s-a stricat ceva la apă și-a venit că nu-i reparat. Și-a venit domnul Ingenier să ne spună să dăm drumul la apă. Și doamna a ieșit afară, acolo să povestească să, când e costă și nu știu ce, și copilul închis ușa. Și o dată învârtit. Și sus și jos. La e să învârte și sus și jos. Și micuț, nu știu, orice ți-i spui să-i facă așa, îi face lângă astea. Nu, nu s-au mutat. No, când vă vede o nene la geam, să vin. Haide și deschide, haide. Face cu mâna. Haide și deschide, uite-te pe scaun. Uite-te pe scaun. Uite-te că te deschide, acum ai tati, vine la ușă. Urcă-te pe scaun! Haide pe geam, haide aici, la geam, deschide! Haide!
Spune-mă că îi dai ceva, nu știu. Spune că îi dai ce-i place, ciocolata, dulciu, ce-i plac, doamnă. Deschide tu geamul. Andrei îl cheamă, Andrei, Galane. Andrei. Vine tati la tine acum, vine pe scară. Hai aici și deschide geamul, că vine tati pe scară. Vine tati pe scară la tine. Hai deschide geamul. Și Nicuț. Nu se sperie, important. Spune Ovidiu că e scoria de ceva. Hai de aici. Urcă-te pe scaun. Deschide geamul. Deschide geamul de aici. Da. Așa, copțelul. Nu, apa. Acum ți-aduce tati apă. Deschide geamul. Bravo. No, săracu, deschizi, amul. Ușor, ușor, Galane, ușor, ușor, ai grijă. Vorbește cu el. Andrei îl cheamă. Andrei. Să vorbească, nu să sperie. Nu se sperie, lasă. O filmare. Spune că intri la el, Galane, vorbește cu el. Nu, închide repede de geam. Nu, no, bine, așa cum. Nu se sperie, doamne. Într-o curățunie, de Garda de intervenție din cadrul detașamentului de pompieri Dej a intervenit pentru deblocarea unei uși de apartament situată în localitatea Dej, pe strada Vlad Țepeș. După ce am ajuns la fața locului, am constatat că înăuntrul apartamentului era blocat un copil de aproximativ 3 ani. Întrucât ușa apartamentului nu s-a putut deschide, cu ajutorul scărilor din dotare am urcat pe la geamul de la bucătărie. În cele din urmă, copilul fiind salvat fără nicio problemă.